În numele Domnului Isus vă salutăm în casa Domnului. Vă invit să ne ridicăm în picioare și începem închinarea de astăzi. Să lupt ca un viteaz, îmi pui în mâna sabia și scutul și îmi promiți că singur nu mă lași. Mă ține tarea ta făgăduință, că luptă după ce-o voi termina. Îmi voi primi din mâna ta cu luna și-n carul biruinței voi umbla. Biruitor eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Biruitor eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Marea învolburată ești cu mine, cuvântul tău mi-e ancoră și far. Mă ține tarea ta promisiune, când zor de zi ajungem om la man. Biruitor eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Biruitor eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă, știu lângă cine lupt. De lupta încrâncenată și vin săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă, știu lângă cine lupt. De lupta încrâncenată și vin săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă, știu lângă cine lupt. De lupta încrâncenată și vin săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă. Biruitor eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Biruitor eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. O, Doamne, lăudăm numele Tău mare și sfânt, declarând că Tu ești singurul victorios, Doamne. Tu ești biruitor asupra morții, asupra păcatului, și în biruința Ta și în victoria câștigată de Tine la cruce avem și noi îndrăzneală să venim astăzi înaintea Tatălui să ne închinăm. Coboară slava Ta peste noi, Doamne, coboară în mijlocul laudelor copiilor Tăi. Fă-ne parte și astăzi de prezența Ta și Duhul Tău cel Sfânt să fie la lucru între noi și în noi. Primește tot ce ți aducem ca închinare în dimineața aceasta
și primește-ne, te rog, înaintea Ta. Nu nouă, Doamne, nu nouă, ci numelui Tău dă slavă pentru bunătatea și îndurarea Ta. Te binecuvântăm, Părinte, și Te lăudăm că ești cu noi și îți cântăm laudă și închinare în numele Domnului Isus. Amin. And see on the hill of Calvary, my Savior bled for me, my Jesus set me free. And look at the wounds that give me life, grace flowing from His side, no greater sacrifice. What He's done, what He's done, all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, my future is heaven. I praise God for what He's done. Sing for the freedom He has won. Even death is dead and done. His life has overcome. Speak, say the name above all names, over every broken place. He is risen from the grave. What He's done, what He's done, all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, my future is heaven. I praise God for what He's done. Now on the throne of majesty, the Father's will complete. He reigns in victory. Sing hallelujah to the King. He is worthy to receive all the worship we can bring. Sing hallelujah to the King. He is worthy to receive all the worship we can bring. What He's done, what He's done, all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, my future is heaven. I praise God for what He's done, what He's done, what He's done, what He's done. All the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, my future is heaven. I praise God for what He's done. I praise God for what He's done. I praise God for what He's done. Dați mâna unei cu alții și spuneți-vă bun venit la casa Domnului. Vă rugăm să ocupați locurile.
what He's done. He died for us, for our sins, on the cross, for us, the sinners, to become His children. Pace vouă! N-am putut să nu remarc versurile pe care le-am cântat și ce importanță au, ce putere au. Astăzi ne gândim și ne aducem aminte despre Rusalii, despre pogorârea Duhului Sfânt, despre minunile pe care Dumnezeu le-a făcut și cum a instaurat biserica. Ultima oară când am avut ocazia de a transmite un mesaj, am venit înaintea noastră cu o provocare. Cum să ne străduim în a ierta mai mult și în a iubi mai mult, având în vedere timpurile în care trăim? Timpuri grele din punct de vedere spiritual, dar ușoare din punct de vedere a libertății. Avem libertatea de a ne întâlni, avem libertatea de a ne ruga, de a cânta, de a mijloci unii pentru alții și un lucru care nu neapărat să ne bucure, dar suntem mulțumitori că nu se întâmplă, nu primim o testare când venim duminică dimineața la biserică. Ar fi ceva să avem un teanc de foi acolo la intrare, să ne scriem numele pe ele și după predica de duminica trecută și practica din timpul săptămânii, să ne dăm note și să vedem ce și cum am făcut. Cred că nu știu câți din noi am rămâne restanțieri și a trebuit să mai învățăm după aia acasă iar. Aș vrea astăzi să citesc un cuvânt din Isaia, capitolul 59, începând cu versetul 13 până la 21, Isaia 59, începând cu versetul 13. Am fost vinovați și necredincioși față de Domnul, am părăsit pe Dumnezeul nostru, am vorbit cu apăsare și răzvrătire, am cugetat și vorbit cuvinte mincinoase. Și astfel izbăvirea s-a întors îndărăt și mântuirea a stat deoparte, căci adevărul s-a potignit în piața de obște și neprihănirea nu poate să se apropie. Adevărul s-a făcut nevăzut și cel ce se depărtează de rău este jefuit. Domnul vede cu privirea mânioasă că nu mai este nicio neprihănire. El vede că nu este nici un om și se miră că nimeni nu mijlocește. Atunci brațul lui vine în ajutor și neprihănirea lui îl sprijină. Se îmbracă cu neprihănire ca și cu o platoșă. Își pune pe cap coiful mântuirii, ia răzbunarea ca o haină și se acoperă cu gelozia ca și cu o manta. El va răsplăti fiecăruia după faptele lui, va da potrivnicilor săi mânia, va întoarce la fel vrăjmașilor săi și va da ostroavelor plata cuvenită. Atunci se vor teme de numele Domnului, cei de la apus și de slava lui, cei de la răsăritul soarelui, când va năvăli vrăjmașul ca un râu, Duhul Domnului îl va pune pe fugă. Da, va veni un răscumpărător pentru Sion, pentru cei ai lui Iacov, care se vor întoarce de la păcatele lor, zice Domnul. Și iată legământul meu cu ei, zice Domnul. Duhul meu, care se odihnește peste tine, și cuvintele mele, pe care le-am pus în gura ta, nu se vor mai depărta din gura ta, nici din gura copiilor tăi, nici din gura copiilor tăi, de acum și până în veac, zice Domnul. Amin. Am citit un pic mai mult și voi avea multe referințe din Biblie astăzi, deoarece am înțeles cum cuvântul lui Dumnezeu are putere și odată ce îl aplicăm în viața noastră și îl citim și îl aplicăm mai des și mai des, el este mult mai eficient decât orice alt cuvânt noi putem avea. Isaia ne arată aici pe scurt traseul unui om și promisiunea lui Dumnezeu pentru noi. Ne arată cum am fost. Nu am vrut să aduc deznădejde citind și primele 3 versete de la 13 și 14, dar acolo am fost. Am fost vinovați, am fost necredincioși și mai apoi Dumnezeu vine cu o soluție pentru neputința noastră. El nu arată doar problemele, El vine cu soluții și mai important, lasă și o promisiune pentru copiii săi. Vrem să creștem spiritual și totuși întâmpinăm împotrivire.
Vrem să fim mai răbdători, mai evlavioși, mai plini de Dumnezeu și mai goi de firea noastră și parcă atunci toate se răstoarnă în jurul nostru. Atunci se găsește un binevoitor să stai calea pe freeway, atunci se găsește cineva apropiat să-ți provoace răbdarea. Sunt exemple practice. Atunci îți este greu să-ți aduni gândurile, îți este greu să te rogi, chiar și o rugăciune scurtă, ți se pare că cerul e mai departe de tine decât de obicei și te vezi atât de neputincios. În jurul tău este nevoie de ajutor, de susținere, de rugăciune, de încurajare. Când tu nu ești încurajat, ce faci atunci? Cum procedezi? Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Cauți cuvintele Tatălui din ceruri